Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial și te rog frumos să-ți iei de aici informațiile cu care rezonezi. Te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul dacă găsești aceste informații utile pentru situațiile pe care le traversezi acum. Nu vorbesc mult astăzi pentru că am foarte puțin timp la dispoziție, dar voiam să mai clarific ceva în acest sens. Nu mă supăr, mă amuză. Motivul pentru care eu vorbesc foarte mult, în sensul în care vă transmit multe informații, este acela de a aduce la cunoștință un mesaj sau lucruri pe care poate nu le știți. Dacă le știți, mă bucur extrem de mult. Dacă nu le știți și vă ajută, mă bucur cu atât mai mult. Mai ales în această epocă a tehnologiei, unde totul se va restrânge. Vorbim despre păr astăzi, pe scurt așa. În momentul în care ai părul lung, acolo ai stocate și emoții bune și emoții mai puțin bune. Părul este puterea. Și mi-a confirmat acest lucru de foarte multe ori fetița mea, care nu avea de unde să știe această informație, în sensul în care nu dorește să o tundă nimeni altcineva decât eu. Cumva există în noi această informație că părul este putere. Părul nu este doar o fibră, nu este doar proteină, nu este doar păr, ci o extensie a sistemului tău nervos, pe care strămoșii noștri îl apreciau și îl onorau foarte mult. Era sacru pe vremuri, atât părul bărbaților cât și părul femeilor. În momentul în care cineva te tunde, îți poate imprima energetic, conștient sau inconștient, emoție negativă, mai ales dacă persoana respectivă are provocări și ea la rândul său. În momentul în care oamenii traversează diferite situații în viața lor, ați văzut că vor o schimbare de look, cum se spune, de înfățișare, și de cele mai multe ori merg să se tundă. Atunci când în părul tău, în câmpul tău electromagnetic, este foarte multă energie negativă, cu o tunsoare te eliberezi. Însă, dacă tu ești un om înțelept, atunci când te tunzi, s-ar putea să pierzi informație, mai ales dacă persoana care te tunde nu este una la fel de evoluată ca și tine sau este inconștientă, face acest lucru mecanic. Concluzia de astăzi: să ne alegem mai bine, mai conștient, oamenii pe ale căror mâini ne lăsăm părul, ca să fiu și eu amuzantă. Să vedem ce ne spune energia. Știți desenele animate cu Rapunzel, acea fetiță cu părul foarte, foarte lung? Avem foarte multe informații despre multe lucruri, dacă le înțelegem. Puterea focului și creatorul din noi înșine, elementul de foc. Am intrat în epoca focului, este o perioadă de acțiune, este o perioadă de transformare, este o zi, o perioadă în care poți începe să faci niște lucruri sau indicat ar fi să faci. Ai ceva în minte acum? Fă-o. Nu pentru că spun eu, consultă-ți intuiția, desigur. Și apă, incredibil, ca și ieri. Voi mai extrage o carte. Uite, opusul din viața noastră, dualitatea, polaritatea, extremele se atrag. Dacă ai o provocare până la sfârșitul zilei sau potențialul este să râzi la urmă, să te bucuri, să faci haz de necaz sau până la urmă să reușești ceva. Apă și foc. Din nou, se uita fetița mea la un film, Elementali se numește, unde el era apă, ea era foc și până la urmă s-au putut iubi. Poți reuși să faci ceva, oricât de complicat pare. Și o bucurie, așa cum am intuit deja, uite, te bucuri de reușita ta. O perioadă în care lucrurile îți pot ieși și îți pot ieși chiar foarte bine, deși nu te aștepți, nu știi cum le poți rezolva. Și roata norocului sau roata timpului, roata karmei. Karma și dharma. Ce lași deoparte și ce păstrezi în viața ta. Uite, că și povestea cu părul este foarte interesantă. Vrei să scapi de durere sau să-ți schimbi puțin viața? Tunde-ți părul. Ai lucruri bune de păstrat în viața ta? Lasă-l să crească. Cauză și efect.
Ce începe puțin complicat se poate termina cu bine. Pe de altă parte, ai noroc să rezolvi niște situații extrem de complicate, oricât de greu ți-ar părea. Să știți că suntem mai puternici decât părem sau decât știm că suntem. O consecința acestei perioade, efectul acestei perioade, este că poți avea succes. Ia uite, 10 de monede. Încasezi niște bani. 10 de cupe. Și trebuie să iei o decizie. Pajul de cupe. Foarte interesant. Dragii mei, să știți că suntem în fața unui început. Suntem în fața unei epoci noi, iar viața noastră se poate schimba în bine, se poate schimba așa cum nu ne-am imaginat niciodată, doar că pentru această schimbare este nevoie de noi toți conștienți, de noi toți responsabili, față de acțiunile proprii sau față de acei oameni care se bazează pe noi, mai ales copiii noștri. Poate fi pe zona de relații o perioadă în care o decizie pe care o iei te duce către un sentiment de împlinire, către iubire. Poate fi o perioadă în care, dacă sunteți un cuplu tânăr și vă doriți copii, să se întâmple acest lucru și să deveniți mai ușor părinți. Poate fi o perioadă în care ai voștri copii înfloresc sau au parte de succes într-un anume domeniu, într-o anume situație pe care o traversează acum. Poate fi noroc să începi să faci niște lucruri, să primești o veste bună despre o situație care anterior te-a stresat, pe care acum o rezolvi sau se rezolvă. Primești un rezultat bun. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, a venit vremea. Vremea să faceți o schimbare și voi, vremea să vă relaxați puțin, vremea să vă schimbați punctul de vedere și să aveți încredere că puteți avea parteneri de viață. La nivel profesional, este o zi în care orice ai face, orice ai decide, ești câștigat. Ești câștigat și ești câștigat din asta. Este o zi și cu apreciere, s-ar putea unii dintre voi să încasați salariul, să încasați niște bani, să aveți parte de recunoaștere, să deveniți virali, să fiți apreciați, tot felul de lucruri care vă sunt de mare ajutor. Energia este benefică în acest sens, dar prin propria voastră acțiune. Este și o perioadă în care se corectează ceva, justiția nu doarme și nu este oarbă. Niște lucruri se îndreaptă. Ori starea voastră de sănătate se îndreaptă și vă simțiți mai bine, ori este vorba despre o situație care în sfârșit capătă sens, despre o concluzie care în sfârșit vă duce acolo unde trebuie sau despre o soluție în sfârșit după îndelungi dezbateri. O energie bună. Ce ne spun 10 de monede și 10 de cupe? Patru de monede, că ce este al vostru este pus deoparte, că vă liniștiți, sunteți mulțumiți pentru ceea ce obțineți, căpătați controlul sau vă recâștigați voi stabilitatea, starea de bine. Poate fi o persoană care ia o hotărâre în ceea ce te privește pentru că nu vrea să te piardă. Luna, ca și ieri, în urma unei decizii sau această persoană a fost o perioadă de timp rătăcită, fie a avut probleme medicale, fie a fost într-o mică stare de confuzie, de depresie și în acest moment iese din acea stare care a tulburat-o și i-a înghețat puțin simțurile, ori este vorba despre o situație care a fost blocată și în sfârșit se deblochează. Se deblochează situația respectivă în urma comunicării. Aici avem o casă a 8-a în Gemeni, vorbim despre tranzacții comerciale blocate, despre amânări de plată, despre asigurări, impozite, taxe care vi se cuvin, pe care le puteți acum cere înapoi. Vorbim despre reclame, despre zona de marketing care poate avea sau pot genera, să spun așa, niște creșteri, despre venituri pasive.
Roata destinului, noroc, chior, Jupiter în rac. Jupiter în rac, uite, racul este în casa a patra, poate aduce o stare de confort emoțional, o transformare în casa ta, în zona de cămin, sau mai multă siguranță. Și această siguranță pe care o poți simți sau resimți în zilele ce urmează, te poate ajuta pe tine să pornești ceva. Ceva începe, ori primești niște informații care te ajută să iei o hotărâre și această hotărâre te duce pe tine către rezultatul pe care îl aștepți, ori este vorba despre o revenire, la orice nivel. Ce ne spune luna aici? Longevitate, continuitate, semnul Scorpionului. În această lună vom avea foarte multe tranzite în Scorpion, intră Soarele, îl avem pe Marte, îl avem pe Mercur. Asta înseamnă în felul următor: puterea să transformi niște lucruri, mai ales de la a doua jumătate a lunii încolo, timp divin. Avem aici și numărul 39. Din curiozitate sau prin conversații, prin schimbarea mentalității, prin adaptabilitate, în urma unor drumuri pe care le-ai tot făcut, rezolvi o situație, sau în urma unor conversații avute cândva, dintr-o dată primești un răspuns. Ai fost acum 2 luni la un interviu, primești acum oferta de muncă. Tot felul de surprize. Și atracție, avem arhetipul balanței, pe Venus în balanță, discuții care mă duc către o relație stabilă sau casa mea, relația mea funcționează bine pentru moment. Poate fi vorba despre faptul că se recuperează ceva la nivel financiar sau vă recăpătați voi așa starea de liniște după o perioadă mai agitată, vă liniștiți. Claritate, este o ocazie, o bucurie, te simți precum un copil, energia este mai ușoară. La nivel medical, este o perioadă în care puteți renunța la un tratament sau o perioadă în care nu este nevoie de atât de multă intervenție pe zona medicală. Tratament, medicamente se pot reduceți. Se reduce inflamația și se diminuează nevoia de a vă trata. Poate fi vorba și despre o situație acolo unde a existat divorț și partaj, se ajunge la o concluzie și concluzia este avantajoasă. Iar aici avem conexiuni noi, oamenii despre care v-am vorbit la început de săptămână. Te ajută fix oamenii potriviți pentru ceea ce ai tu nevoie acum. Pe de altă parte, vorbim despre o nouă oportunitate în relații dacă ești singur, se dezgheață ceva, casa ta poate primi, poate fi din nou plină de bucurie și de oameni. Poate fi vorba și despre faptul că atragi noroc, ești magnetic, oamenii potriviți la locul potrivit. Poate fi vorba și despre faptul că se rezolvă în familia ta niște provocări de natură financiară și în sfârșit dormi liniștit. Iar ai tăi copii se liniștesc după o perioadă destul de agitată și destul de obositoare. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, se repară ceva, îți revii. Avem un profesor, te ajută cineva să ieși dintr-o situație care părea iremediabilă. O bucurie extraordinar de bună. Ori rezolvi ceva ce implică autorități, ori rezolvi tu ceva pentru că îți recapeți încrederea în tine, ori se rezolvă oficial niște lucruri importante pentru tine. Aici avem niște prieteni care te scot din casă sau îți prezintă pe cineva, o persoană cu care poți intra într-o afacere sau intra într-o relație. Te împrietenești cu niște oameni care au sens în viața ta. Un bilet către fericire, mai ales la nivel financiar. O perioadă bună pentru planul financiar. O veste bună, ceva planuri pentru
Sfârșit de lună noiembrie pentru început de lună decembrie îți poți face. Rezolvi mai multe lucruri deodată, incredibil. Asul de monede. Poți începe un loc de muncă, semnezi o ofertă pentru un nou loc de muncă, ai o victorie, o mare bucurie. Soarele, o mare, mare bucurie. Uite, începi ceva, simți că începe ceva sau este nevoie, când iei această hotărâre, să-ți folosești intuiția. Ești în prag de schimbare. Unii vă mutați în casă nouă, posibilitatea să scoți din viața ta niște lucruri care nu funcționează bine, te apropii sau ești pe drumul cel bun, te apropii de un interviu, de o convenție, de o ședință unde lucrurile merg bine sau începi niște cursuri care sunt foarte bune pentru viitor, la nivel de sănătate, vindecare, o cheie, ascensiune, te însănătoșești, te luminezi, ești mai puternic. Mărul. Mărul este Apple, tehnologia, câmpul nostru informațional, câmpul nostru electromagnetic, biocâmpul nostru, te întregești, ești puternic. Lucruri care ți se întâmplă și te ajută să-ți revii și să te recuperezi. Uite, după o perioadă de intemperii, se liniștesc lucrurile, ieși cu bine dintr-o situație, precum peștele în apă, succes financiar, iar aici avem inițialele J, N și C. Un joc nou. Ori încasezi niște bani, ori este vorba despre faptul că trebuie să riști ceva, calculat, este foarte adevărat, ori este vorba că trebuie să ai încredere și să începi ceva. Un con, glanda pineală, transparență, minte limpede, luciditate, discernământ. Nu mai este rezistență, cineva nu-ți mai pune rezistență, se calmează, se liniștește, o persoană sau cineva anume. Nucul are memorie, nuca, ați văzut fructul, arată ca și creierul nostru, asta apropo de sistemul nervos. Și Jupiter în rac ne face mai emoțional puțin, am avut și ieri elementul apă. Să nu luăm lucrurile personal, să ne controlăm emoțiile și să conștientizăm că răspunsurile sunt la noi, cheia este la noi. O conjunctură favorabilă. Îți surâde norocul. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, splendidă, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!